Neața tuturor. Dani, o să-ți răspund la întrebarea ta cu câteva exemple. A venit Roxana la un moment dat la mine și mi-a spus: băi, în ultima perioadă stau foarte mult pe tocuri și din cauza jobului, din cauza filmărilor, a început să mă cam doară spatele. A venit Flavia la mine și mi-a spus: băi, am foarte multe dansuri în ultimul timp și îmi resimt spatele în anumite mișcări. Mm-hmm. Chiar și Răzvan are unele probleme și care s-au acumulat în timp în zona coloanei vertebrale. Dar la mine, să știi că nu e de la tocuri, este de la câți oameni duc în spate. chiar și puberul a venit. Dacă și puberul merge pe tocuri, sunteți toți niște nebuni. A venit la un moment dat și mi-a spus: băi, am stat cam strâmb aseară pe canapea în club, da. Și a început să mă cam bage cervical în seamă. Nu te deranjează faptul că tot se exprimă cu băi la începutul frazei? Ba da, dar așa e, sunt obișnuit. Da, la e o formulă aici de adresare specifică în București. La noi, la stân aici, e ok, stai liniștit. Bun, ce legătură are apa cu tocurile și cu spatele lui puber? Ideea este că toate exemplele acestea le întâlnesc și oamenii în viața de zi cu zi, cu siguranță. Tocuri, statul pe scaun și așa mai departe. Da? Ideea este că vreau să facem un set de exerciții homemade. Adică oamenii să le poată lucra acasă cu două sticle de apă și foarte, foarte safe exercițiile în sine. Ok. Trecem la treabă? Te rog să treci la treabă. Bine, fetelor, hai să începem. O sticlă, una singură. Bun. Ridicăm brațul, îndreptăm trunchiul și ușor ridicăm trunchiul până sus. Și din nou mă plec, genunchi ușor flexați, bun, și revin cu apa jos, foarte bine. Și sus, și mă îndrept, foarte bine. Prima dată mă plec cu trunchiul drept și ușor las sticla jos. Și îndrept trunchiul, ridic foarte bine pe verticală, ușor cobor și las sticla jos. Și ia, haide, ridic brațul până ajunge la nivelul capului, da? Și ușor mă ridic și acum revin pe aceeași direcție și cobor. Haide, sus, foarte bine, mă îndrept, lucrez lombari, da? Totodată țin și ceilalți mușchi ai coloanei vertebrale în tensiune, foarte bine, și mă îndrept, ok? Bun, și ușor. Și ultima repetare, fetelor, hai. Brațul la ureche, foarte bine. Ridic, ușor cobor și brațul jos. Bun, și vreau să luăm ambele sticle cu apă, da? Vreau să rămânem acolo. Într-o ușoară plecare, genunchi ușor flexați, pieptul în față, neapărat privirea spre înainte. Flexăm brațul, aducem sticla cu apă la nivelul taliei, foarte bine, îndrept brațele și acum îndrept din trunchi. Și din nou cobor. Și îndrept trunchiul și ușor flexez brațul și revin și mă îndrept. Haide, hop, sus, foarte bine și mă îndrept. Haide, jos, sus, bun, mă îndrept. Haide, jos, sus, foarte bine, încă. Exact, am genunchi ușor flexați, am pieptul în față. Haide, lucrez cu brațul, aduc, exact, sticla la nivelul taliei și încă. Jos, sus, hop, și ultima repetare, haide. Hop, sus, foarte bine și respir. Bun, lăsăm sticlele jos. Și vreau așa să ne așezăm pe burtă culcat. Braț în față, palma orientată, marginea palmei spre saltea. Ușor ridic picior și mână opusă, ușor schimb cu celălalt. Și schimb, și schimb. Hai, și hop, hop, hai. Hop. Și mai rapid, mai rapid. Haide. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Foarte bine. Privirea spre înainte. Haide. Hop. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ultima repetare. Hop. Hop. Și sus, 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 sus. Foarte bine și respirăm. Bun, fetele. Prea așa. Ridicăm sus călcăiul. Ridicăm brațul și ușor balansăm trunchiul spre înainte și spre înapoi. Hai! Stop! Ușor! Stai acolo în tensiune, acolo. Și eu când apăs pe piciorul tău, tu ridici trunchiul. Exact! Și sus! Exact! Ca o bărcuță! Foarte bine! Haide! Încă! Încă! Haide! Și hop!
Haide, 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 haide. Și ridic trunchiul, ridic. Încă. Haide, hai Flavia, haide. Încă. Haide și hop, hop. Încă. 2, 1 și respiră. Bravo. N-a fost rău deloc. Bun. Hai să și detensionăm. Hai să și detensionăm musculatura. Flexăm genunchii. Mergem cu bazinul spre înapoi, brațul moale. Exact. Bun, și mergem cu bazinul pe o parte. Ok. Și ușor revin cu el în partea opusă. Foarte bine. Și ușor merg spre saltea. Ridic picioarele pe verticală. Brațele ușor diagonal. Și las picioarele întinse pe o parte. Foarte bine. Foarte bine. Și stau acolo. Stau. Încă. Las relaxată, da? Zona lombară. Încă. Foarte bine. Hai, stau acolo. Relaxez. Bun. Și mut picioarele în partea cealaltă. Haideți, fetelor. Exact. Picioarele apropiate. Hai, Flavia, hai să întindem. Foarte bine, relaxăm. Ok. Picioarele trebuie neapărat să formeze un unghi de 90 de grade cu trunchiul, da? Bun. Sus piciorul. Tragem genunchi ușor spre piept. Relaxăm. Bun. Și ridicăm trunchiul. Și ușor rulăm. Spate. Și ușor revin. Haide și din nou. Spate, rulez. Exact. Așez pe saltea vertebră cu vertebră. Da? Ușor. Foarte bine. Și revin. Hai. Și. Hop. Bun. Și ultima repetare. Hai, fetelor. Ușor rulez. Și respir. Și vă mulțumesc mult. Bravo. Doamnelor și domnilor, în primul rând că mi s-a părut că sunt câțiva pești aici care se zbat pe uscat, dar iată ce poate face un antrenor profesionist de fitness sau spuneți cum vreți. Un om care să vă spună exact ce, dar mai ales când să faceți. Pe Nebi îl găsiți și pe net, pe www.nebicuy.ro. Acolo are niște programe interesante la care vă invit să participați, că sunteți doamnă, că sunteți domn, că aveți timp puțin sau mai deloc în perioada asta. E bine măcar jumătate de oră, 45 de minute să faceți mișcare alături de un profesionist. Ce altceva nu pot să cred? Ce altceva nu pot să cred, dincolo de imaginea asta care nu mai mișcă pe nimeni după aproape 6 luni de când faceți asta la Neața. Pe nimeni, absolut, crede-mă. Deci operatorii deja salcă. Nu pot să cred, doamnelor și domnilor, că cel mai zgârcit membru al echipei Neața, da, Toșu Calampereanu, a oferit din beciul domnesc 6 sticle de apă în condițiile în care nouă ne dă așa câte un dop la fiecare. Cu picătura, cu pipeta. Dacă îi cerem apă.